M-a dus mama pe la tot felul de doctori, cerându-le să mă vindece de sfințenie. N-am auzit de o astfel de boală, femeie, îi răspundeau ei, trimițându-o acasă. Nu aveam nici cea mai mică durere trupească. Mă dureau în schimb sufletul. Mă dureau în schimb sufletul și aproape toate împrejurimile sale, până dincolo de linia orizontului. Adică mă dureau stelele de pe cer, lumina soarelui, norii, picăturile de ploaie, zborul berzelor, înserările, îndeoseb cele din gândurile oamenilor. Dintre oameni, nu vedea decât mama mea că sufăr. Și mai vedea și îngerul meu păzitor, de deasupra patului, care mă lăsa în locul lui în icoană, în vreme ce el mergea în locul meu la școală și uneori chiar la joacă. Ba chiar începuse să crească în locul meu. Semăna atât de mult cu mine, semănam atât de mult unul cu altul, că nu putea să ne deosebească de fapt nimeni. Nici măcar mama, care ne născuse pe amândoi. Dar cum numai eu eram făcut cu tata, se gândise că pe celălalt să-l ascundă în icoană. Acum celălalt eram eu, fără ca mama să știe asta. Deoarece mă învățasem cu suferința, am păstrat-o pentru mine toată. De la suferință a și plecat totul, mai bine zis, de la obiceiul de a se revărsa afară din icoană, în lume. A trebuit să o urmez îndeaproape, ca să-mi pot salva sufletul. A trecut o viață de om, chiar viața mea, de când am ieșit din icoană. Atunci am suferit cel mai mult. Mă dureau toate, până și linia orizontului, ce se mutase în palma mea, ca să poată să mă doară mai tare. M-am uitat pe fereastră și am văzut că se adunaseră toate înserările din gândurile oamenilor la noi în curte. Credeam, așa cum cred și în clipa de față, că sufletul meu mic, de biet om de rând, nu se poate să se descurce singur cu ele, dar o scoate de fiecare dată la capăt, ca să le poată fi bine berzelor și picăturilor de ploaie. Și ca să nu poată afla niciodată mama că numele cu care mă cheamă ea pe mine acasă, de la joacă, e de fapt al celuilalt, nu al meu. Mă folosesc zi de zi de el, ca să-mi pot aduce aminte că într-o altă viața mea, care s-a sfârșit de mult, eram sfânt și aveam un frate geamăn, ce creștea în locul meu și se întorcea cu toată suferința lumii în ghiozdan de la școală. Toată suferința lumii. Ștefan Mitroi.